Bună dimineața, dragi prieteni, este ora 4, am plecat la Arad, așa cum v-am spus în videoclipul anterior. Încă cine se trezește de dimineață departe ajunge. Mergem să arăm în parcela în care am recoltat, pregătim terenul pentru rapiță, fiindcă dacă dorești să pui rapiță, cel mai bine este ca după ce recoltezi să și pregătești imediat terenul. Îl ari, îi dai un disc și să fii pregătit de semănat la momentul potrivit. Astăzi suntem la Arad cu un 6215R și cu un plug de la Kunun Multimaster 153. Dacă vreți să vedeți cum scrie acest plug în brazdă, și nu exagerez când spun scrie, am luat drona la mine și undeva în videoclip o să pun și câteva filmări de sus. Am uitat să iau brațul flexibil să filmez și activ după plug, dar voi mai face și alte vloguri la Arad. Ce să vă spun, vă salut și vizionare plăcută! Am ajuns la parcela unde trebuie să arăm. Trebuie să trecem plugul de pe modul de transport, pe modul de lucru. Vom face asta imediat. Intrăm pe loc. Ne punem la drept. Luăm mânușile și vă prezenta imediat cum se trece plugul de pe modul transport. Modul de lucru. Dăm maneta asta de aici pe drept. Asta trebuie să se miște, să cadă. Aceasta este roata de transport. Nu știu sigur dacă se vede fiindcă este întuneric. Scoatem bolțul, punem siguranța iară și mutăm cu el de aici la gaura următoare. Îl mișcăm un pic să nu mai fie pe centru. Iar acum John Dirache trebuie să fie pregătit. Plugăm în dreapta B. Ia să ne vedem. Bun, bun. Ok. Vom începe cu o brază întoarsă. Vom face șansă la cap între noi și vecin. După care mai spre deal vom da braza spre el. Ne interesează doar la cap, când plecăm, să plecăm delimitat unul față de altul. Să știm răzorul unde a fost. Ne poziționăm drept. Trebuie să umblăm la setări, fiindcă se lasă prea rapid. Îl băgăm la 2,2. Presiunea cred că este la fel ca anul trecut. Se arăt bine până acum. Ceea ce mă rog e cel puțin până iese soarele să nu rupem nicio siguranță, fiindcă e teribil
Să vii și tu la prima oră curat tot și să te apuci să schimbi siguranță. E curaznic. Nu e ceva greu sau se schimbă greu, dar trage greu, fiindcă roata de transport de copiere merge pe șanț, iar plugul intră mai mult decât trebuie. Ridicăm un pic, fiindcă între cormănițe ne mergând drept sau strâns bețe de floarea soarelui din acestea verzi. Hai, tăticu, hai! Asta e cea mai grea, marginea. După care merge singur. Să limităm să nu se dureze la maxim. Întotdeauna când începeți o parcelă, mare, mare grijă să începeți drept. E cel mai important. Dacă ați început drept, aveți șanse să terminați drept. În schimb, dacă începe strâmb, e foarte greu ca după aceea să mai îndreptați. Numai un profesionist poate să îndrepte în timpul brazdei, sau unul care știe să folosească foarte bine GPS-ul, să ia un punct la plecare, un punct când ajunge în celălalt capăt și să îndrepte cât de cât în câteva brazde. Suntem la jumătatea parcelei. Primele brazde, vom lua ruleta că trebuie să mai reglăm plugul. Trebuie să ne uităm la el, trebuie să fie un pic pe spate, plugul niciodată nu trebuie să meargă în nas. Iar pentru rapiță trebuie să avem o rătură de 30 de cm maxim. Perfect, să le iei la 30 de cm. Trebuie doar să mai strângem un pic tirantul. Perfect. Ia să vedem acum. Scoatem un pic fața. Set.
mai, mai, trebuie să pun spate. Setăm aici. Bun. Pare că se are bine. Încă un mic reglaj, să nu mai ridice plugul maxim la capul locului. Măgăm undeva la 18%. Super. Să vedem cum avem. Cred că trebuie să mai dau un pic lățime. Vedem braza următoare. La consum ne arată la instant 18 litri la hectar. E un consum foarte bun, ținând cont că am la 30 de centimetri, pământul este un pământ negru, greu și seceta la noi persistă de foarte mult timp. Se poate vedea că ieri am recoltat și azi iese un praf teribil. Dar spre uimirea mea se varsă foarte, foarte frumos. Până arăt la parcelă să lăsați loc pentru o întoarcere, fiindcă oricum se trag capete de loc. Ridicăm plugul, dăm comandă să se întoarcă. S-a întors. Pentru a nu pierde timp, trebuie să lăsați suficient loc când întoarcerea la capul locului să se facă din 3 mișcări. Și trebuie să ne poziționăm cât de cât drept. Ca arătura să rămână dreaptă pe toată distanța parcelei. Am revenit cu un update la situație. Este ora 8. Am arat 3,40, o consum de 23 de litri pe hectar, un instant de 19,20. După cum se poate vedea, arătura este uniformă, la o adâncime de aproape 30 cm. Solul este foarte, foarte mișcat și foarte greu.
Până acum am schimbat două siguranțe. Din fericire, doar două siguranțe. Iar acum rămâne de văzut ce peripeții mai întâmpinăm până la final. Iar puterea motorului, după cum se poate vedea, este undeva la jumate. Solul nu poate permite o viteză mult mai mare, deoarece este foarte tare. Dacă era mai tras sau se vărsa mult mai ușor, îmi permitea o viteză mai mare și probabil și un consum mai mic. Eficiența era alta. Dar te mulțumim și cu asta. Mi-e prieten că ne apropiem și de final. Urmează să dăm capetele. Dăm în brazda spre interiorul parcelei. Luăm un punct fix, ne uităm și pe GPS, mai ales cei care aveți GPS. Fiindcă capătul parcelei este cel mai important. Creează o altfel de imagine parcelei, mai ales dacă este tras corect și nu lăsăm bucăți nearate. După cum puteți vedea, aceasta este arătura cu un Multimaster 153 de la Kuhn. Din punctul meu de vedere, Kuhn-ul este cel mai bun plug existent pe piață, incomparabil cu restul brandurilor inamice, să zic așa, fiindcă Kuhn-ul nu are rival. Indiferent că e tare, moale, paie multe, resturi vegetale, incorporează tot, are perfect, perfect. Cadrul lui este gândit foarte bine, până și șuruburile de forfecare, siguranțele sunt gândite la cel mai mic detaliu. Foarte ușor de schimbat, dacă ți se rupe siguranța la modelul acesta, îl schimbi într-un minut, două maxim, cu o mână legată la spate. O spune că ne-a ieșit drept și nu cred că o să ne rămână de îndreptat. Art, chiar art.
Mai avem de tras marginea parcelei, o singură brază și celălalt la capăt. Și vom merge la fermă să pregătim tractorul pentru o nouă zi, fiindcă activitatea lui se încheie aici. O să vă arăt acum și motorina consumată. Acesta a consumat în medie 23,7 litri pe o suprafață de aproape 10 hectare, adică am consumat aproape 240 de litri la aproape 10 hectare. Eu zic pentru o arătură la 30 de centimetri, această medie este excelentă, nu că bună, ținând cont că solul este și foarte, foarte tare și un sol negru, un sol care nu se varsă. Așa. Cam așa arată arătura noastră finală. Am terminat. Punem plugul pe Mont Transport. Să vă arăt acum ziua cum se pune pentru a observa, fiindcă de dimineață sigur nu cred că ați văzut ceva. Deci aici e o manetă pe care dacă o împingem cu o siguranță scoate acest cui, care cuiul intră aici și blochează. Iar roata de transport din spate are niște reglaje simple. Da, e cun, e cun. Iar astea două nu mai am siguranță. Și sper să ne revedem cu bine. Să dați tuturor.